Cât de bine s-a reparat litera J. Da. Hai să începem. Ja. Ja. Te uiți la oglindă. Ja. Ja. Je. Je. Ji. Ji. Jo. Jo. Ju. Ju. Corect. J. Jo. J. Ju. Corect. Aj. Aj. Te uiți la model. Aj. Aj. Corect. Ajut cu degețelele de lateral, da? Ej. Ej. Oj. Oj. Ij. Ij. Op. Ai ieșit aerul? Ții de comisuri? Hai. Încă o dată. Ij. Ij. Le apropii, da? Bine. Ăj. Oj. Corect. Îj. Uj. Corect. Și acum hai să spunem duble. Ja. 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 Bine. Je. Je. Ze. Ze. Bine. Jo. Jo. Zo. Zo. Bine. J. J. Zo. Zo. J. J. Zo. Zo. Sunetul ă e cu gura mai puțin deschisă. Ă. J. J. Zo. Zo. Bine. J. J. Zo. Zo. Bine. J. J. Zi. Zi. Foarte bine. Corect. Și acum invers. Aj. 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 Ej. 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 Oj. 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 Încă o dată. Și ne ajutăm cu mânuțele. Oj. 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 Bine. Uj. Uj. Uj.